fost odată ca niciodată o petrecere, la care toate personajele din lumea masculului au fost invitate, oferindu-le oportunitatea de a petrece clipe de neuitat în lumea poveștilor. Tema din acest an, lumea vaspelor, adafrâul liber imaginației concurenților, atât din punct de vedere vestimentar, cât și din punct de vedere al modului de abordare, al celor mai valoroase pasme care ne-au făcut copilăria atât de frumoasă. Participanții vor da viață unora dintre cele mai cunoscute personaje de vasp din literatura română și universală, dar să nu dezvăluim în totalitate misterul. Bună seara, doamnelor, domnilor, stimați profesori, elevi, jurați și mult așteptați noștri bogoci. Noi, gazdele dumneavoastră, Alexa Pahidean și Moholean Elisa, vă mulțumim pentru prezență. Cum bine știm, toamna se numără bobocii și astăzi este momentul prietenii să o facem. Azi vom vedea câți bobocei minunați se vor lupta pentru titlul de Miss și Mister. Pentru a fi corect și nu a greși în măsurător, am înființat un consiliu special numit juriu, din care au onoarea să facă parte doamna director, profesor Doina Mureșan, doamna profesor Rodica Fodor, responsabilă cu activitățile extrașcolare, domnul profesor Padiu Marius și colegii noștri Antonia Adela și colegii noștri Antonia Adela și Alexandru Perhaită, foști participanți. Perechea numărul 1, Boca Denisa, clasa 9C. În cel final vă spune că sunt o persoană care îi place să glumească și să râdă, dar motoul meu în viață este ai câștigat, mergi mai departe, ai pierdut, mergi mai departe. Sunt în clasa 9C și în această seară voi interpreta personajul Iasmin, partenera lui Aladin. Perechea numărul 2. Florin Pec. Seara, numele meu este Florin Pechete, sunt din clasa 9-a și am venit la această seară să vă interpretez, să vă impresionez cu talentul meu. Succes tuturor! Moraliu Narcisa, clasa 9-a. Foarte zămăreață, nu vreau să mă arunc, dar vreau să-mi pare bună, sunt după 7 ani de majorete, mișcările ne-am sunt aproape, iar balul poate începe. Bonea Adelin, clasa 9. Bonea Adelin, mă numesc la liceul tehnologic, eu studiez și am uitat să mă pregătesc pe Aladin. Papa Alexandra, clasa 9 ce? Preșan Corina, clasa 9C. Sensibilă prin definiție, pasionată de fotografie, shopping și dans, grăgioasă, impulsivă, dar și foarte generoasă, visez să ajung la Disneyland pentru a-mi proba spiritul de aventură. De Ana o interpretez, Corina Mureșan mă numesc, în clasa 9C studiez. Mă aflu aici să mă distrez și mi-i bobos pe el. Adicțiile toate mă iubesc. Ca să fiu că n-am bărbat. Ruzul la Luca, clasa 9A.
frumos, Mimi, cum o cunosc toți. Sunt cunoscută pentru că sunt cunoscută pentru că sunt partenera lui Mimi, Raluca Arus mă numesc și Miss Boboca Jasez. Popovici Darius din clasa 9C. Ivan Carmen, clasa 9C. Carmen Struan, mă numesc, la liceu tehnologic, anul acesta studiez, iar la bala am venit să concurez. Personajul Arlota Zăpada o să-l interpretez. Iubesc tare mult să mă distrez, ador călătoriile, iubesc natura și cel mai mult îmi place aventura. Grațioasă și sfioasă, mă prezint acum în fața dumneavoastră. Balaș Cătălin, din clasa a 9 de. Balaș Cătălin, eu mă numesc, pe principiul ca să fac la interpretez și nu este mai bogă ca să ies. Te rog, numărul și întrebarea. 10, care este cea mai mică pasăre din lume? Colibri. Super, scumpare, am răspuns corect! Întrebarea ta, te rog. Răspunsul tău este greșit. Acum este rândul tău. Spune-mi întrebarea, dragă. Doi. Super! Răspunsul tău. Nu mă duc și întrebarea. Cum? Nu știu. Răspunsul corect era Afrodita. Bine, Cornea! Răspuns corect. Felicitări. Nu mă rog și întrebarea. Răspunsul tău este corect. Răspunsul tău este corect. Care este singura echipă de fotbal din România care a câștigat Cupa Campionilor Europeni? Echipa lui Stephen Hagi? Răspuns corect. Cuvintele mele sunt pe Cupa Lungă. Eram în o zi cu soare și mă gândeam să sunt. Telefonul tău era închis. M-am supărat și am gândit să scriu cu pixul o scrisoare. Pixul, din fericire, era roșu. Aplauze! Cuvintele mele sunt cer, avion și galbenă. Când mă uit în sus pe cer, văd un avion. E galben ca și rochea ta. Și acum să intre pe scenă Murariu Narcisa. Like
următoarea pereche să iei de pe scenă. Cât de aproape! Dar nu suficient! Felicitări, dragii noștri! Să le iubesc!
care au fost deosebiți. Fiecare este un câștigător prin faptul că și-a învins emoțiile și au venit aici să se prezinte, să-și prezinte momentele în fața noastră. Vreau să felicit elevii claselor a 12-a pentru implicare și să le mulțumim diriginților care le-au fost alături. Diplomă de spontaneitate, Stan Rameș. Diplomă de spontaneitate, domnișoară, Rustra Luca. Locul 3. Balaș Cătălin. Locul 3. Țigon Carmen. Îi mânăm o diplomă specială pentru implicare.